după amiază liniștită în casa mireasă. Și totuși, lui Valentin câteva întrebări nu-i dădeau pace. Sper să nu vin la fabrică, că nu vreau să stau cu tine. Teatrul astăzi ești aricios. Mă gândesc și îmi pun întrebări, știi și eu. Tot ce avem nevoie de confirmări în anumite chestii, nu? Tot aricios mi se pare. Mi se pare că avem... Ai și tu frici? Și eu am. Și care sunt fricile tale? Păi, uite chestia asta. Care e frica mea? Că gen... Chestia de gen, nu știu, să nu... Tot ce povestesc cu tine, baby, să fie... Să fie povestit, să fie... Spus, să... Nu ne ieșim pe afară să... Să fie orice altceva, să ne strice. Păi și ce crezi tu, că da, dacă așa. Tu ieși afară, afli ceva? Nu, cred, asta, dar am mai avut întrebarea asta. Ce ți-ar strica atâta timp cât tu construiești așa și tu mă vezi că pe mine ca persoană? Ce-ar putea să te facă pe tine să îți schimbi tot? Dacă tu îmi povestești, nu știu, să încep să-mi povestești despre viața ta, gen, că ai fost în Afganistan și ai fost în război, e un detaliu pe care nu știu. Nu știam despre tine, da? Și asta ar putea să strice? Păi încep să-mi pun întrebări. Bă, dar bun, până acum de ce mi-ai nu mi-ai zis? Poate că nu mi s-a părut important. Da, în fine, cum ți-am zis, orice chestie pe care eu te întreb și mă interesează despre viața ta, eu o transpun cumva și pentru viitor. Poate sunt lucruri despre tine care m-ar interesa și tu le-ai omis sau poate chiar ai uitat și așa. Și eu nu am de unde să știu că lucrul ăla s-a întâmplat ca să întâmpla ca să spun întrebare, da? Și ies afară și aud lucrul ăsta. Zic, de ce nu mi-ai zis? Și tu când m-ai întrebat? Eu trebuie să fac scandal? Nu. Trebuie să fie aici. Strict despre idei care au treabă cu noi doi. Buna funcționare a noastră. Chestia cu un oraș mic sau un oraș mare te întreba de ce ți-ar place sau de ce nu ți-ar place. Acolo poți să te gândești la orice. Da? De ce? De ce să nu vrei să te cunoscă tot orașul? Sau de ce ai vrea să te cunoscă tot orașul? Știi? Să știu și eu. Bă, dacă ieși în oraș, de ce nu vrei să te știi nimeni? Ce? A, dacă ieși în oraș? Nu, știu, ieși în oraș, de ce nu vrei să te știi nimeni? Pentru că mă distrez mai liber. Ce înseamnă să te distrezi mai liber? Adică eu ies cu tine în oraș, da? A doua zi, uite, poate să se întâmple odată în toată viața noastră, tu să te înveți, da? A doua zi, tot satul, ce s-a îmbătat ăla și-l căra aia pe spate, era... Bun, și îți pune etichetă. Când te duci undeva unde nu te știe nimeni și tu ești mai liber, nu stai, bă, nu dai să-ți așa, că poate mă vede la, bă, nu mă pe masă, că mă vede la, bă, nu sunt că-s bărbat și se uită aia. Știi, la modul ăsta. Că lumea, dacă te știe, îți dă cu părere. Dacă nu te știe, nu-mi interesează. Nu se pune nicio problemă, că ne știe lumea sau că nu ne știe lumea. Păi și tu la ce problemă, tecne? Păi tu ești femeia mea și dacă chiar o să te știe toată lumea că ești femeia mea. Așa? Așa și ce te uiți așa la mine răzând și... Pentru că știu la ce te-a dus găpățâna asta de... Oh. Știu unde e zbura cu gândul. Păi poți să... Nu ai cum să nu sugerezi să zboare gândul acolo. Nu are cum să zboare gândul acolo. Și știi de ce? Stai să mai pun așa aici la fundul de ceva, ca să nu... Și știi de ce? A? Pentru că tu, când pornești într-o relație și vorbești despre căsătorie, despre copii, despre nu știu ce, nu trebuie să existe gândul ăsta la tine în cap, că bă, că poate ea se gândește la... Nu, când pornești într-o relație, nu te gândești, nu pornești cu gândul de înșelat, nu pornești cu gândul de despărțit, nu pornești cu gândul de... Că cum ar să faci, da. Păi și atunci, de ce tu așteptai de la mine să vezi dacă nu cumva asta e... Dar nu e vorba de asta, că noi asta e singurul subiect la care mă gândeam. Ți-am zis că am trecut prin anumite chestii în viața asta și îmi vine să sufru și neauri, da? Dar pur și simplu din respect, din toate chestiile astea, n-aș vrea. Eu nu vreau. De ce? Știi? De ce să pierd timpul? De ce să pana mea? Adică atât timp cât eu mi-aș face, de ce să primesc? Știi? De ce să-ți dorești altceva? Sau habar nu. Și tu n-ai face-o? Nu, nu știu, bă, că n-am face. Eu pun pe mine să mă calce trenul, pe mine să mă calce ce să mă trăznească. Și dacă te desparți o zi? Și dacă mă despart o săptămână? Și dacă mă despart două săptămâni? Păi și ne despărțim o săptămână și... Și ce? Ne facem nimic? Ce să fac? Să mă duc la tău? Adică, la finalul, la finalul poveștii ăștia, asta e ce îmi spui tu, eu chestia de copilărie. Acum, dacă aș face chestia asta, clar m-aș... Pe mine, în primul rând. Nu mi-aș fi rezolvat certa și tot ce aș fi făcut, ce-am făcut? M-aș fi pătat pe mine. Și după aia mă duc acasă și am pretenția că relația mea să funcționeze ok sau cum? Da, după o săptămână. După o săptămână? Vă separați. Da. Nu mai țineți în aceeași casă. Și tot așa. Și e ok? Adică toată iubirea mea s-a terminat într-o săptămână? N-a rămas locul de respect. Eu la chestia asta îi spun ca loc de respect. Ai cu băieții 3 sau 6 luni. Într-o săptămână nu s-a întâmplat niciodată în viața asta.
Niciodată în viața asta. Nu s-a întâmplat niciodată în viața asta o săptămână. A zis, dar nu o săptămână. Indiferent de cât de grav a fost ceata. Da, indiferent de cât de grav a fost ceata. Foarte bine. Atunci, dacă așa e și nu vorbești doar că îți vorbești, atunci te-am plăcut. Dar acuzații, că am fost acuzat, da. Știi de ce cred eu că veneau acuzațiile astea? Și nu cred că tu ești chiar ușă de biserică. Pentru că tu aveai stilul tu, personul mai acum, de a glumi, de a face glume. Cum am văzut că poți să faci, de a zâmbi într-un mod anume. Cum am văzut că poți să faci și cum a deranjat și pe alți băieți. Eu trebuie ca persoană să fac, să mă pun în genunchi, să cer mâna ca să-i aduc un zâmbet. Și alte persoane care îi aduc zâmbetul numai că sunt pedic sau că faci așa. Da? Ai nu s-a zâmbit, în fine. Când ai fost, când am... Doamne, da, dar nu are, da? Nu e cu direcție acolo. Păi nu e cu direcție, da, tu poate o faci involuntar, da? Nici măcar nu eram intersectat cu privirea acolo, da, nu, în fine, lasă. Da, ok, păi, înțeleg ce zici. Privirea ta și o dai și privirea ei și probabil o fată care e lângă tine văzând lucrurile astea de la tine, nu prinde încredere în tine, pierde. Nu pot să zic că nu am fost răproșul de genul sau așa mai departe, sau că nu e o problemă nu voluntară, involuntară la mine. Cum fac într-un mod involuntar? Nu cred că este chiar involuntar. Baby, te rog să mă crezi, pentru că nu-mi doresc. Baby, noi să pornim împreună, să ajungem să mă vezi comunicând sau așa și să zâmbesc din politețe sau din cine știi ce să trezești o chestie. Și de-aia vreau să zic chestiile astea, acum că nu vreau să trăim așa ceva. Una este să zâmbești de politețe și alta e să... Aia nu e zâmbet din politețe, că dacă fac și eu așa, zboară toate tablourile astea de prin casă. Se sparge gardul la fix în mijloc. Și dacă ți s-au mai reproșat lucrurile astea, eu am pretenția că să nu trebuiască să le reproșez. Atunci când îți vine și afară și cu prietenii tăi și îți vine să faci vreo glumă cu altă fată cu orice de îmbră. Por favor, mi amor, let's go. Mi amor, ia, vrei să zic mi amor, vrei să te o iei? Let's go în dormitor. Ți-aduce aminte de mireasa și că cu oasa în cap. În secunda 2 ne-am despărțit, da? Păi dacă noi vorbim despre femeie, ți-ți mai trebuie cunoștințe noi, mă? Nu e vorba de cunoștințe noi. Ce-ai zis, mă? Dar tu mi-ai zis de mii de ori și eu, dacă ți-am zis-o și eu odată. Ți, nu ți-am zis-o, am zis-o la altcuiva. Mie mi-ai zis. Ai uitat? Gura. Ia, uite. Ha, te-ai zis. Aoleu, din discuția asta așa, pac, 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 ai băgat niște săgeți în niște case, cum se spune. Dar până acolo... 10 secunde, atât. Chestia aia cu să nu mă știe nimeni, ai uitat unde ai venit. Da. Nu era vorba de sat. Cum și lumea... oraș. Alte... Și în oraș. Nu mai contează. Și oraș. Nu, sunteți la Antena 1, vă știe toată țara. Ce să mai... Adică, cred că voi sunteți conștienți că nu emitem doar pentru studiourile Bufta. Adică nu cred că pleacă nimeni anonim de aici. Cu siguranță. Zău, credeți-mă pe cuvânt. Dar chiar, lasă, nu ne-am gândit. A, așa. Și haide că vreau, chiar sunt curioasă, la cine se uită el așa cu priviri? Cum ai zis tu așa? Eu am zis, ia, pentru că au fost câteva chestii în casă, le-au văzut și alții și nu erau doar de... Ce chestii, domnule? Când a fost chestia aia cu Giovanna și s-a supărat și am zis, în caz că ieșim afară și faci de-astea, s-ar putea cineva să nu se supere pur și simplu pe gagică, să supere pe tine. Adică tu spui de fapt că te deranjează la el... Că el vrea să fie șarmant, așa, cuceritor, că nu te mai uita la mine. Poate să leg altceva. Da. Da, mă recomand. Și ce să facă? O să încerc să cumva, că nu e intenționat nimic. Să stea cu ochii în pământ? Da. Nu, să privească, dar nu să deranjeze pe alții sau pe iubita lui. Și la cine s-a mai uitat așa șarmant, cum zici tu? Atât am zis, când a fost cu Giovanna și când a fost cu Larisa. Și ai mai stârnit și niște discuții. Nu, ce am zis din bucătărie, tot din bucătărie, când s-au uitat ei acolo. Aia, la aia mă refeream, în bucătărie. Nu te mai uita nici tu la privirea lui, acum ce să fac? Dar nu m-am uitat eu, s-a dat material. Suntem în casa mereasă. Da, de-aia a dat acel exemplu, pentru că s-a dat materialul ăla, s-a tot repetat.